Salutare și bun! Voi avea un invitat. A fost un live așa neașteptat adică neanunțat, mai bine zis, dar așteptat de mine de, cred că vreo 6 zile. De ce? Pentru că invitata mea este pe croazieră și este deja în cea de-a 6-a ei zi pe croazieră. Este prima ei vacanță, este visul bifat și realizat pentru că tare și-a dorit o astfel de vacanță pe croazieră. Recunosc că live-ul trebuia să înceapă cu acum 5 minute în urmă, dar între timp am primit un apel de la alt cineva, mă suna, cu care discutasem acum un an de zile despre club și spunea că nu, că ea o să meargă într-o vacanță pe croazieră printr-o agenție și acum m-a sunat să mă întrebe dacă pe platforma noastră sunt vacanțe pe alte continente ale lumii. Da, sunt croaziere atât pe Marea Mediteraneană, cât și pe alte continente, cum ar fi Antarctida, cum ar fi America, cum ar fi zona de Asia, da? Deci sunt vacanțe peste tot, unde desigur că este mare sau este ocean, unde este apă. Dar totodată pe platforma Clubului Călătorului Incluses există și vacanțe pe uscat, hoteluri, resorturi, stațiuni. De ce este, dacă pot să zic așa, iarăși un plus față de o agenție? Pentru că la agenția lucrează doar cu o singură linie de croazieră sau are câteva oferte de vacanțe. Dacă e să iau cu site-ul unei linii de croazieră, da, desigur că iarăși aici avem doar vasele de croazieră a acestei linii de croazieră. Pe când pe platforma clubului avem 12 linii de croazieră, 21.000 de oferte de vacanțe. Iarăși, dacă e să iau la agenție, ți se spune că vacanța pornește din punctul A și ajunge în punctul B pentru atâtea zile sau pentru atâtea nopți. În schimb, pe platforma noastră, tu îți alegi, dacă nu vrei punctul A, dar vrei punctul C, B, D, E, da? Sau oricare oraș portual, da? Tu, desigur că poți să-ți alegi acest lucru. Vrei pe 3 zile să mergi doar în vacanță? Mergi pe 3 zile, vrei pe 7 zile, vrei pe 14 zile, da? Sunt foarte multe persoane, familii care merg într-o croazieră și imediat ce coboară de pe acea croazieră, intră pe altă croazieră tot din acel port. Ceea ce, desigur că la o agenție nu prea reușești să faci acest lucru. Eu imediat o să o chem pe invitata și desigur că să ne vedem în live și să ne povestească Aurelia impresii. Aurelia este cu soțul ei, da, cum spuneam, este prima lor vacanță pe croazieră. Abia aștept să împărtășească emoțiile. Eu urmăresc în fiecare dimineață stories-urile, postările care le postează. Ce pot să zic, este minunat și este superb. Da, Aurelia, te vedem, doar că nu pe tine dacă e să întorci camera. Așa, Dar cum să întorc camera? Stai un pic, că nu știu cum să întorc. Deci acolo jos este două săgeți, așa ca un cerc, în stânga, în dreapta și pe aia, dacă apeși, se întoarce camera. Este priveliștea care o are Aurelia acum de la balconul sau de la ce punte a croazierii te afli, Aurelia? Eu sunt la puntea 8, aici sunt în spatele meu, este sala unde noi luăm masa. Și am ieșit aici. Ați stat plămânzi. Câte kilograme ați dat jos acolo într-o vacanță pe croazieră? Oi, dar aici e imposibil să dai jos kilogramele, că mâncarea este practic toată ziua de dimineață până seara târziu. De-ai dovedit numai să mănânci. Noi avem la dispoziție 4 restaurante unde putem să mâncăm la restaurant. Acest restaurant în spatele meu este ca o cantină foarte mare, deci este unde poți singur să te duci să-ți iei mâncarea care dorești, dar în restaurante te servește persoana care te servește masa unde tu te așezi. Este foarte super. Da, ospătarul. Corina, dar eu nu... Cel cu meniul fără prețuri, adică ăla unde te servește ospătarul sau la cel de tip bufet? Acum, astăzi la masă am mâncat aici la tip bufet, că am fost în oraș și n-am reușit să ne ducem la restaurant, că era de acum o oră târzie, dar mâncarea la restaurant este foarte gustoasă.
Este extraordinar de gustoasă. Vine plasa cu farfuria cu mâncare și nici nu știi ce este acolo. Este foarte frumos amenajată. Eu un pic am găsit un loc unde un pic e mai liniște, dar oricum e gălăgie pe navă. Pe sub locul cântă muzica. Ok, ai găsit unde să întorci camera? Vezi acolo săgețile alea care se duc așa un pic în stânga, în dreapta, ca un cerc. Deci e butonul 3 din stânga, dacă e la tine tot arată așa. Sau butonul... Dar la mine nu mă arată. La mine mi-arată numai scrie să adaugă comentarii. Nu, vezi la mijloc acolo trebuie să fie undeva ca să întorci camera, să te vedem și pe tine. Dar între timp cât tu mai butonează acolo orice buton, că cu siguranță găsești. Spune-ne... Am găsit, gata. Ai văzut cum te-ai descurcat. Zi-ne cum a început istoria ta cu visul tău de a ajunge într-o vacanță pe croazieră, așa foarte succint, să ne spui de ce ai visat tu la o astfel de vacanță pe croazieră și cum universul ți-a adus informația despre club, pentru că tu pe croazieră acum ai ajuns datorită clubului. Păi am văzut câteva cunoștințe de-a mele care de acum călătoreau 2 ani, în vacanță erau plecate pe vas. Nu știam că sunt prin club, adică eu idei nu aveam de acest club, dar m-am gândit că ce frumos ei călătoresc. După un anumit timp, vacanța la ei s-au terminat, eu n-am luat legătura să întreb ce și cum, m-am gândit că aceste vacanțe cred că nu sunt pentru mine, sunt foarte costisitoare. Și în așa fel am mai trecut 1 an de zile. Și pur întâmplător am primit un mesaj de la Svetlana cu informația despre club. Și ea mi-a recomandat pe tine, de unde eu de la tine am aflat toate detaliile referitor la vacanțe. Da. Și în foarte scurt timp am ajuns de acum pe navă. Și dacă tot ai atins subiectul ăsta care mulți, din păcate, că și eu personal tot așa m-am gândit că vacanțele pe croazieră sunt foarte costisitoare și sunt doar pentru cei bogați care nu au ce face cu banii, dar zi-ne cât te-a costat vacanța dată, prețul care era pe platformă, dar de fapt real cât ai plătit tu pentru acea vacanță, câte zile durează vacanța și cu cine ești în vacanță? Vacanța durează 7 zile. Mâine noi în Civita Veche trebuie să coborâm de pe navă. În vacanță sunt cu soțul. Vacanța pe platformă a costat 1620, dar prin club cu economiile care mi le-a oferit clubul am plătit 1220. Plus 154 de euro am plătit aici pe navă, să vezi ce interesant. Avem cartelă, de pe cartelă în fiecare zi se ia banii pentru curățenii. Este totul făcut 100% calitativ. Nicăieri nu vezi să stea lume în rând undeva, nici când cobori de pe navă, nici când te urci pe navă, nici la restaurante. Toate funcționează strict după program. Nicăieri nu vezi 5 minute să întârzi sau 5 minute să lucrezi mai mult sau 5 minute să se rețină. Dacă e stabilită ora fixă, înseamnă că e ora fixă absolut regim pentru toți. Altfel se schimbă regimul de deservire pe navă și se primește haos. Dar în felul acesta atât e pus 100% ideal. Adică nicăierea nu este întârziere și nicăierea nu poți să te duci mai repede decât după program. Super, perfect. Deci ca și concluzie, vacanța ta durează 7 nopți, 8 zile, care a pornit din Civita Veche. Imediat o să ne spui și tu ce ai mai vizitat. Deci te-a costat, prețul era pentru 2 persoane 1600. Amuși, Corina, că nu aud nimic, e gălăgie la mine un pic. Merge un anunț care de fapt, pentru cei care au urcat, știu eu, Aurelia, anunță care aștept
așteptăm un pic să fie anunțul. Gata, sper că acum Da, aud. da. Spuneam că Da, este un anunț pentru cei care au urcat din Napoli, da? Ce au de făcut, cum au de făcut. Trebuie să treacă un instructaj, da? Ceea ce a făcut și Aurelia acum 6 zile sau 7 zile când a urcat pe croazieră din Civitavecchia. Zine, te rog, care este traseul? Ce ați vizitat? Da? Deci am înțeles că ați pornit din Civitavecchia. Zine aici, te rog frumos, că foarte multe persoane au frică de faptul cum pot să ajungă din aeroport către port. Iată, tu ai aterizat în Roma. Da? Roma este cam undeva la 50-70 de kilometri sau poate 90, nu mai țin minte, de la orașul port Civitavecchia, de unde ai urcat. Cum ai ajuns? Cum te-ai descurcat? Că toată lumea aici are emoții și frică. Inclusiv și tu un pic știu că aveai, dar după aia au dispărut emoțiile. Da, descurcat bine, un pic a durat în timp până când am putut să mă orientez în spațiu. Deci noi ne-am dat jos din aeroport, chiar în aeroport este rutiere sau mai bine zis busuri sau autobusuri prin limba noastră destul de încăpătoare care te duc direct până la centrul Romei. Când ajungi în centrul Romei, aici este o gară unde este cuprins gara de tren, metrou și gara auto, adică taxiuri, absolut toată sistema de rețea de gară este cuprins într-un singur loc. Acolo ne-am dat jos din autocar și am căutat trenul spre Civitavecchia. Totul te uiți pe panouri. Pe panouri scrie linia de tren, la ce oră pleacă, după săgeți te orientezi unde este casa. Ne-am dus și ne-am luat 2 bilete și ne-am dus cu trenul până la Civitavecchia. Acolo știam din start că unde noi ne-am oprit, hotelul este pe malul mării sau este în apropierea portului. Nu am mai căutat nimic, am scris adresa hotelului și după hartă pe jos am mers undeva un sfert de oră pe litoral și am ajuns direct la hotel. Hotelul era, de acum era ora mai târzie decât ora planificată care noi să ajungem. Erau cheile lăsate la recepție. Drept că a venit și persoana care răspundea de camera unde noi ne-am cazat și ne-a lămurit încă o dată pe scurt ce și cum și o durat undeva cam o oră jumate, aproape 2, dar nu a fost complicat în orice caz. Noi am mers 40 de minute de la aeroport până în centrul Romei și undeva încă 40 de minute din centrul Romei până la Civitavecchia. Deci, ce-ați avut să explorați și Civitavecchia ca și oraș, știu că este cochet, frumos. Da, e foarte frumos, un pic ne-am plimbat pe litoral, nu tare mult, că eram un pic obosiți, că toată ziua a fost în drum, dar urmează încă să mai vizităm. Noi ne oprim încă 2 zile în Roma după ce ne coborâm de pe navă, adică avem timp încă un pic să vizităm Roma. Super tare, frumos. Uite, eu detaliul ăsta nu-l știam, așa că o să continui să te urmăresc în continuare în stories-uri. Eu știu că tu savurezi acel moment, eu știu că tu ai foarte multe poze, foarte multe videouri care o să fie postate deja când ai să revii din vacanță. Da, pentru că acum, într-adevăr, chiar recomand să savurezi acel timp. Zine, cum a fost a doua zi, adică după ce ai aterizat cu avionul în Italia, în Roma, și după ce ai ajuns în Civitavecchia, urma a doua zi să urci pe croazieră. Cum a fost aceste momente? A fost complicat pentru că și aici foarte multă lume se teme de acum să plec singură, dar nu știu ce o să fac, dar nu știu cum o să fac, că îmi trebuie ghid, că îmi trebuie persoană care să fie cu mine acolo. Ai avut nevoie? Nu, n-am avut nevoie din cauza că în port noi, dacă eram cazați vis-a-vis de port, dimineața ne-am sculat, ne-am luat bagajele și am venit la primul punct de îmbarcare, la terminal. Acolo, la terminal, vorbesc mai multe limbi, vorbește o doamnă, am găsit în română, vorbea cu noi și în rusă vorbea și mi-a spus că nu la terminalul acesta, dar că sunt mai multe terminale, dar la următorul. Ne-a pus adresa pe hartă, ne-am dus după, am mai mers încă 5 minute, nu este departe, este unul lângă altul. Am ajuns acolo la îmbarcare, nu era deloc lume, era poate 10-15 persoane erau înaintea noastră, adică deloc nicăieri eu nu am văzut să fie aglomerații nici la îmbarcare, nici când ne coborâm de pe navă, nici când ne urcăm pe navă. Sunt mai multe puncte unde este direcționată lumea
Fix ca în aeroport sunt cu panglici roșii pus coridorul pe unde trebuie să mergi ca să nu ai abatere în altă parte. Foarte repede, în 5 minute, cred că am trecut toate punctele de control și am fost pe navă de acum. Super tare, super tare. Bun, zi-ne ce ai vizitat, care a fost traseul. Deci v-ați urcat din Civitavecchia și după care unde a fost următorul oraș? Următorul oraș a fost în Genova. Noi primele 3 zile nu am coborât de pe navă, că nava este într-atât de mare și eu am vrut să fac cunoștință cu nava, că prima zi nu putem să ajung înapoi la cameră. Ca să știi, îmblam și nu știam pe care ascensor să mă cobor și care este traseul. Până am învățat traseul la cameră, pe urmă am învățat unde se află toate restaurantele, pe urmă am văzut unde este sala de teatru. Avem, la etajul 6 avem 4 săli. Una este de teatru ca formă, una este ca la circ în 3 etaje și 2 săli încă sunt destul de mari, adică ambele părți al navei și în dreapta și în stânga, ca un bar cu muzică, cu platou de dans unde poți să dansezi și alt bar unde cântă muzică vie, ca jazz, în așa, o muzică liniștită. Și ea cântă de seară, de pe la ora 5-6 până la 1 noaptea. Chiar și distracțiile. Dacă e scris un program până la 1:00, exact la 1:00 ne spune la revedere. Cine vrea să continue, trece în sala următoare sau în teatru, în alt, da, acolo se continuă mai departe până că fiecare are a lui regim, a lui program, fiecare sală. Super, deci a fost Genova, după care unde ați ajuns? Am ajuns în Marseille. Ok. În Marseille tot așa. Ne-am uitat numai de pe punte, am făcut poze, nu am dat jos în Marseille, că nu eram încă sătui de navă sau... Okay. Dar nu vroiam să mă cobor. Pe navă ai tot ce ai nevoie. Absolut tot este. Okay. Am savurat de jacuzzi am fost la bazin. Chiar nici la jacuzzi, nici la bazin nu este aglomerație. Super. Mai ales când coboară lumea de navă, este foarte fain. Super. După Marsilia, Franța, adică tu deja ai Italia, Franța, următoarele destinații care au fost? Am fost în Barcelona. În Barcelona noi ne-am dat jos de pe navă. Ne-am dus până în afara portului și acolo sunt autobusurile astea care fără acoperiș. Autobusurile fără acoperiș au 3 traseuri. Este un traseu roșu, portocaliu și verde. Fiecare traseu are a lui destinație și noi am făcut călătorie cu aceste traseuri. Am făcut și eu un pic cu el. Da, poți să faci plata o dată pe zi, poți să mergi 24 de ore pe orice traseu care dorești, să te urci, să te cobori și noi am făcut traseul numai cu aceste rute, că având în vedere că nu cunoaștem orașul e foarte mare și noi în Barcelona ne-am pornit un pic mai devreme, de aici noi ne pornim la 7, dar în Barcelona noi ne-am pornit, pare să zic, la 5, când la 4:30 trebuia să fim toți pe navă. Pe navă, ok. Pe urmă, da. Da, pe urmă a urmat o zi pe mare. O zi pe mare mai mult am făcut plajă și am mai savurat din navă unde nu fosesem. Am fost și am mai văzut ce se mai află și unde. Și super, astăzi ați ajuns în Napoli. Seara la spectacole. Practic în toată seara la toate spectacole eram prezentă. Eram din timp să-mi iau loc ca să pot să văd toată atmosfera și alergam de la teatru la alt teatru și de acolo dincolo, tot așa. Super, super. Soțul tău cred că s-a simțit cel mai wow și cel mai fericit și el la rândul lui pentru că a putut să te ducă la toate spectacolele, să te conducă la toate spectacolele, să te conducă la toate restaurantele, să-ți facă poftele cu toate bucatele care sunt acolo. Deci, ce pot să zic eu, tare sunt fericită și sincer de fiecare dată când cineva este acolo pe croazieră,
și mai ales că prin intermediul clubului, știind că este foarte avantajos și va profitabil. Deci mă bucur atât de mult pentru aceste momente, pentru fiecare dintre cei care savurați din ele. Deci, Civita Veche, după care ai zis că a urmat Genova, după care Marsilia, Franța, după care Barcelona, Barcelona, Spania, după care ați ajuns în Calea Agria, din ce știu, pe insulă, Da. iarăși Italia, Da. și astăzi sunteți în Napoli. Da. Da, Și mâine deja în Civita Veche ajungem la destinație. Să vezi ce interesant, aseară noi avem ghid pe navă. O doamnă, o cheamă Irina, o fetiță, vorbește rusă și când este ceva informații, este anunț. Cum acum a fost, este anunț în limba rusă și spune că echipa mea, ca vorbitor de limba rusă, vă invit la etajul pe puntea 7, acolo este în zona de teatru, să vă dau o informație utilă. Și ieri am făcut acolo o ședință cu ea, ne-a spus că astăzi seară trebuie să pregătim bagajele, să ne pună după masă în ușă așa niște foițe unde noi trebuie să scriem numele nostru, numele la cabină și numărul de la bronare, că noi am făcut bronarea de pe cartelă și până la ora 1 noapte bagajele trebuie să fie puse după ușă. Da. Și mâine dimineață, dar noi când o să ieșim de pe navă, ele o să ne aștepte în port, acolo, în port unde noi o să ne dăm jos. Adică Da, o adevărată atât de... toamnă să ieși de pe croazieră, așa cum și-ai intrat de pe croazieră, pentru că în momentul când ai intrat pe croazieră, la fel, valiza mare, ai lăsat-o și ți-a dus-o la ușă. Da, acum tot așa, Da. tu ai să le scoți seara, cred că undeva pe la 2-3 noaptea vine cineva și le ia și dimineața deja o să le găsiți acolo în port. Da? Deci este foarte, totul pus la punct, te simți ca o regină acolo. Zi-mi ce ți-a plăcut cel mai mult deja practic, iată se termină vacanța ta, care zonă ți-a plăcut cel mai mult din croazieră? Sau care moment ți-a plăcut cel mai mult? Păi, fiecare moment este fantastic în felul său. Dacă să iei de la răsăritul soarelui până la sfințit și toată noaptea, totul este excelent, dar un lucru anume mi s-a părut foarte fantastic, anume prezența persoanelor în calească de invaliditate. Este un respect anume față de aceste persoane. Sunt foarte multe. Eu am observat, să zic, minim 20 sau mai multe persoane. Sunt tineri, sunt copii, sunt în vârstă. Da, au față de dânsi este o atitudine aparte, adică un respect extrem de față de aceste persoane, ceea ce eu n-am observat la noi. La noi în Moldova lucrul ăsta lasă de dorit. Și încă un lucru, erau copii care stăteau în rând la ascensor sau vroiau să ducă să iei ceva de mâncare și noi am vrut să le oferim locul, să treacă înaintea noastră. Și copiii, dar erau copii mici, aveau 6-7 ani și copiii au zis că nu, adică este un pic altfel de educație. La noi de obicei copiii îi pui înainte, îi trimiți pe dâns și primi. Dar aici copiii erau fără părinți. Părinții stăteau undeva în altă parte. Dar ei nu au vrut să treacă înaintea noastră. Eu au spus că e ok, stau acolo în rând și așteaptă rândul lor. Deci este două momente. Olea că așteptăm că iar este reclamă, anunțuri. Încercăm să ne imaginăm că suntem și noi acolo și ascultăm anunțuri. Vorbește în german acum. Und zwar um 17:45 in dem Theater auf der 16.7 im vorderen Bereich des Schiffes. Ich werde Ihnen nützliche Informationen geben. Gepäck, Kontaktkarten, Rechnungen und weitere wichtige Tipps, um das Schiff sorgenfrei verlassen zu können. Also nochmal die Schiederregion Genua-Hausschiffen um 17:45 in dem Theater Sanremo auf Deck 607 im vorderen Bereich. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Super tare, zic, e destul de lung anunțul. Mulți copii sunt pe navă. E extraordinar. Am văzut copii de la 3 luni, cred că, care nu țineau bine capul încă, până toate vârstele sunt copii.
Și sunt foarte mulți. Sunt persoane, familii cu 2, cu 3 copii mici, cu gemăneri. Adică nu au frică. Pentru dânsi călătorile croazieră nu este ca pentru noi un lucru straniu, este un lucru normal. Da. Și Zi-mi un sunt, pic, ai simțit frică? Tu ai avut frica asta de mare, de că o să-ți fie rău? Cum a fost momentul ăsta pentru voi? nu, eu nu am avut frică de mare, nici nu m-am gândit nici de acasă că o să-mi fie frică, adică nu am avut treabă. Mi-am luat un set de medicamente, din toate nu am folosit niciuna, nici nu l-am deschis medicamentele cele. Numai soțul el e cu diabet, are al lui medicamente care le ia în fiecare zi. Dar alte, absolut nava nu simți când se mișcă, când se pornește. Este, din când în când poți să ai așa o asușenie, cum să spun, o simțire cum ai fi un ascensor, într-un ascensor foarte fain de ăsta care este acum nou, care nici acela nu simți când se pornește sau când se oprește. Deci mare a fost liniștit, nava. Pe navă suntem 6200 de persoane acum. Ea are capacitatea, da, are capacitate de 6550 de persoane, este nu arhiplină, suntem 6200 și peste 1500 de persoane care ne deservesc. Super. Zi-mi ce i-a plăcut soțului și dacă poți să ne dai un pic din casă, a fost el așa credul sau a fost mai sceptic legat de club, de vacanțe? Povestește-ne un pic și aici, pentru că știm că noi femeile suntem mai aventuriste. Nu, el nu este sceptic, adică nu a fost nici contra, chiar deloc. A fost bine, mersi de la început, s-a distrat de minune. Adică noi n-am coborât jos, de acum planificăm următoarea vacanță. Urma să întreb, când e următoarea vacanță? Până în aprilie cred că nu o să fie, că am făcut rezervare la o vacanță la mare în luna septembrie și de acum nu poate fi amânată, că este aproape planificată 100%, dar să nu fi fost vacanța din septembrie planificată în Bulgaria, era 100% una în octombrie pe navă. Așa că da, nava rămâne în luna aprilie, că peste iarnă nu știm dacă reușim la Dubai, că nu avem actele în regulă, trebuie să facem actele să fie în regulă. Super, super. Nu știu, dacă mai vrei să ne zici ceva, că eu acolo am fost cu tine toate aceste zile, te-am urmărit, așteptam cu nerăbdare stories-urile să văd despre ce vizitați. Zine, nu știu, câteva lucruri așa pentru cei care se gândesc, se merită sau nu se merită să faci o vacanță pe croazieră. Pentru că mulți mai au și frica asta, că e mare, care tu ai zis că nu se simte absolut deloc nimic. Dar, iarăși, tu ai zis că ai fost în alte vacanțe. Uite, urmează să fie în septembrie și dacă nu era aia planificată, cu siguranță era pentru croazieră. De ce era pentru croazieră? Ce ai văzut atât de wow față de o vacanță pe uscat? Anume, seriile acestea de pe croazieră sunt de neredat de frumoase. Anume, show-urile astea care sunt și de acrobat, și de dans, și croaziera are echipa ei de teatru, care oferă istoria la Costa Smeralda, de unde s-a luat istoria ei, că a fost un marinar, că era o fată frumoasă care o chema Smeralda și multe de toate, că anume show-urile este seara sau servire la restaurant, chiar și bucatele care le deservește acolo nu se compară cu ceea ce noi putem să savurăm în alte vacanțe. Dar însăși marea, nu știu, mă simt pe puntea 19, când mă urc sus, mă simt atât de liberă și atât de bine și te încarci cu energie, te încarci de la soare, de la apă. Este foarte frumos. Niște momente de neredat, adică trebuie să fii pe loc, să le simți ca să înțelegi despre ce eu vorbesc. Și
foarte mult, toate vârstele sunt pe nave. Sunt adolescenți mulți, sunt familii tinere cu copii, sunt foarte multe familii mai în vârstă și sunt atât de drăguți. Să vezi ce sunt amabili, ce sunt îngrijiți, ce sunt aranjați, frumos îmbrăcat, îmblădimânuți. Adică vezi altă lume sau altă viață de care poți să o vezi la noi. Este foarte frumos. Și croazierele acum, pentru persoanele din Europa sau din Italia, din noi, foarte mulți sunt italieni, francezi pe navă și din, nu știu, din Thailand sau din China sau din regiunea aceea. Foarte multă lume. Deci, pentru dânsii de acum, vacanțele au devenit, cred că, o normă. Nu este ceva ieșit din comun, adică. Da, Și foarte puțini români am întâlnit. Puțini români și puțini ruși. Adică în limba rusă, noi dacă eram în grup acolo, vreo 15 persoane, nu eram mai multe vorbitori de limbă rusă. Și vorbitori de limbă română am întâlnit un cuplu din Moldova și câteva cupluri din România. super. Mai multe persoane nu am întâlnit de vorbitori de limbă română. Ai adresat întrebarea dacă sunt prin club? Nu le-am adresat întrebarea că s-a primit așa că eu nu i-am revăzut, că eu tot mă uitam să mi revăd încă o dată, ei au ieșit din ascensor și noi am intrat. Și pe urmă când am intrat în ascensor am observat că ei vorbesc nu română, dar vorbeau în limba moldovenească. Okay, și am înțeles că sunt din Moldova. Super, super, super. Bun. Deci eu tare mă bucur în continuare, tu vreau așa activă acolo, că ești mereu cu live-uri, ești mereu cu postări, cu poze, cu videouri, da? Deci felicitări. Chiar dacă nu știi de unde se întoarce camera, tu te descurci. Deci bravo, vreau să redai în continuare atmosfera și emoțiile alea de acolo, adrenalina, cu toate că, așa cum a zis și Aurelia mai devreme, vă confirm și eu că am fost în 5 vacanțe și cât m-am străduit să fiu acolo live non-stop, nu se poate reda ceea ce este acolo. Practic, pe cameră, dacă e să zic, nu știu, 50% doar din toată atmosfera aia poți să redai, trebuie să fie acolo pe croazieră ca să simți totul și să treacă așa prin fiecare por al tău. Nu ezita să încerci măcar o dată o vacanță pe croazieră, da? Și da, în clubul nostru poți să faci acest lucru, să îți faci economic câteva luni, după care să cheltui toți banii acolo, plus ceea ce încă îți mai oferă clubul de fiecare dată și să mergi la un preț mult mai mic față de cel afișat, să explorezi și după aia să decizi dacă da, vacanțele pe croazieră sunt pentru tine sau dacă nu. Dar din statistică, iată și Aurelia, ați auzit-o și toți cei care încearcă măcar o dată o vacanță pe croazieră zic că da, se merită și da, își mai doresc o altă vacanță. Eu mă bucur că Universul a făcut așa să ne cunoaștem, că Universul a făcut așa să poți să te ajut să îți realizezi acest vis al tău de a fi într-o vacanță pe croazieră și mă bucur că ți-a plăcut o astfel de vacanță, da, mai deosebită față de ce am avut până acum și chiar tu ai arătat într-o postare cum în portul din Genova, mi se pare că erau 6. Da, erau 8. Dimineața erau 5. Erau 3 de Costa Fortuna, Costa Smeralda și Costa încă una, am uitat cum, Fortuna, Smeralda și încă o Costa era care a venit mai târziu. Pe urmă a venit MSC, eu nu vedeam care e MSC, dar Corina a scris că e MSC Vor de Europa, că era cu fața strict, nu se vedea lateral care e MSC și după asta au mai venit încă 3 nave, erau un pic mai încolo și eram 8 nave de croazieră în port. Una dintre ele ne-a urmat, cred că vreo 3 porturi. O navă mai mică, tot noi ne porneam din port și ea din urma noastră și tot așa din port în port ne urma. Da, da. Deci vacanțele pe croazieră din ce în ce tot mai mult și mai mult sunt cerute. Pe lângă faptul că, iată, și Aurelia v-a arătat 8 croaziere într-un singur port, dar câte orașe portuale sunt, plus sunt
sute de vase de croazieră care călătoresc prin toată lumea. Da? Și mă repet că pe platforma clubului sunt peste 12 linii de croazieră, iar fiecare linie de croazieră are 10 de nave de croazieră. Dacă nu mă greșesc, MSC are cel puțin 27 de vase de croazieră. Da? Pentru că, iată, cineva acum tot este pe croazieră, este pe MSC Muzica și știu că sunt pe MSC Muzica foarte mulți români, sunt în jur de vreo 50 de români și toți din club sunt acolo. Da, și desigur că iarăși Aurelia a zis mai devreme că sunt persoane și din toate țările, dar și inclusiv din Europa și chiar dacă noi, spre exemplu, avem aici orașuri portuale foarte apropiate, cum ar fi din Italia, cum ar fi din Spania, totuși încă foarte puține persoane se hotărăsc să încerce astfel de vacanțe pe croaziere. Motive cred că sunt mai multe și noi cumva astea le-am enumerat. Frica de mare, care iarăși Aurelia ne-a infirmat-o că nu există așa ceva. Frica de a plăti foarte mult mai iarăși. Ați auzit mai devreme că Aurelia și-a permis această vacanță, da? Și iarăși dacă e să mai accentuez faptul că este din Republica Moldova, unde iarăși nivelul de trai este mult mai jos decât nivelul de trai din țările din Europa, adică își permite fiecare să aibă o astfel de vacanță pe croazieră. Iar datorită platformei clubului, datorită clubului, desigur că și mai multe persoane pot să încerce această vacanță pe croazieră, așa că nu ezitați să cereți detalii, scrieți-i Aureliei. Aurelia, să ne zici cum te găsim pe Instagram, cu toate că eu o să te etichetez aici pe Instagram și o să apară și la tine live-ul, da? Și puteți să-i scrieți Aureliei numai decât, cereți-i detalii, cereți-i link ca să intrați pe platformă, să vedeți toate cele peste 200.000 de oferte de vacanțe, atât croaziere cât și pe uscat, hoteluri, resort, stațiuni și de ce nu să beneficiați și voi de toate avantajele clubului. Care sunt acele avantaje ale clubului? Sunt că în momentul rezervării nu plătești prețul integral, ai prețuri corecte, adică fără intermediari, fără adaosuri și mai ai și un cashback care îl poți refolosi la următoarea vacanță. Ca să nu te mai rețin mult, pentru că vreau să savorez din nou din acea vacanță, vreau aici doar ca și concluzie. Vacanța te-a costat 1620, da? Ai zis? Nu, vacanța m-a costat 1220. Păi da. Dar pe platformă era prețul de pe platformă a fost 1620. Eu, bani reale, am achitat 1220. Și un cashback a primit instant, după ce a făcut rezervarea, în câteva minute a primit cashback-ul și cashback-ul era de 820 de dolari, care Cornelia, mamă, nu știu de ce îmi vine Cornelia, Aurelia poate să îi folosească în orice moment și să-și mai facă o altă rezervare, fie croazieră, fie hoteluri, da? Toate aceste lucruri, desigur că dacă le adresați Aureliei, ea o să poată să vină cu toate detaliile. Îți doresc vacanță frumoasă și dacă vrei să ne mai spui și tu câteva cuvinte pentru cei care se gândesc să intre sau să călătorească prin club, sunt binevenite și le așteptăm acele îndrumări. Păi vreau să invit pe toți care mă cunosc să-mi adreseze toate întrebările care au apărut și fiecare să-și facă rezervări, măcar o dată în viață să facă o astfel de vacanță. Este o vacanță care nu poate fi comparată cu niciuna alta, este cu totul deosebit, este mult mai frumos, este mult mai calitativ, este la un nivel de deservire mult mai înalt și însăși emoțiile care poți să le savurezi aici pe navă nu se compară cu cele care poți să le savurezi pe uscat. Este foarte frumos. Cine are plăcere de mare, de navă, de apă, de libertate, de soare, cred că nu cred că este persoană care nu o să-i placă o astfel de vacanță. Este superbă.
Mulțumesc frumos pentru aceste cuvinte frumoase, pentru că, într-adevăr, fiecare merită și fiecare nu are cum să nu savureze din acele momente de pe o astfel de vacanță. Ție îți doresc să savurezi, am văzut că deja seara albă, adică ați făcut cunoștință cu capitanul, da? Astăzi ce seara aveți? Pentru că în fiecare zi voi primiți tot programul cu ce urmează să fie. Corina, sincer să spun, azi n-am reușit să văd programul pentru astăzi. Când o dimineață dacă seara am stat până la jumate la 3 noaptea și am sărit în sus până când am zis că nu mai putem. Și am venit și dimineața ne-am sculat un pic mai târziu, repede am mâncat și am ieșit în oraș. Și am venit în oraș înainte de a face live, numai cât am luat repede prânzul și eu că am căutat un locșor unde să fie un pic mai liniște și să nu bată soarele, că partea cealaltă este foarte soare. Și încă la program pentru ziua de astăzi nici nu m-am uitat nici cu ochi. Dar sigur o să fie ceva frumos. Să iei acele programe care ți-au venit în cameră, să le iei cu tine și să le studiezi acasă, să vezi ce ai arătat, da, și ce, unde nu ai putut să vezi și să-ți rămână ca și amintire. Plus cardurile care le-ați primit înainte de a intra pe vas, la fel o să le aveți ca și amintire, păstrați-le acolo, da. Eu, spre exemplu, fac colecție de aceste carduri, da, la moment am 5 ale mele personale, plus încă vreo 10, cred că deja familiei. Așa că amintiri o să ai. Shopping, ai făcut acolo pe croazieră? Ți-ai luat ceva? Da, am făcut alaltă ieri, m-am dus și m-am uitat când am fost pe navă. Mi-am luat numai cât niște suveniri micuțe. Altceva nu am luat, că am vrut să-mi iau de ăștia, șleompățuri, cum se cheamă, Vietnam și care cu costa smeralda, dar erau numai bărbătești, femeiești erau mici. Okay. Și nu am luat. Asta dar în restul puteai să mai vii pe costa sau data viitoare deja vei fi pe MSC. Păi nu știu, nu m-am gândit exact la care navă o să fie, care o să-mi cadă tronc la inimă. Super! Eu îți mulțumesc și tare mă bucur să te văd zâmbind, să te văd atât de fericită. Se citește fericirea pe tot corpul tău, da? Așa că felicitări încă o dată și ce pot să zic este că savurează din plin, iar când revii acasă așteptăm toate pozele și videourile să apară acolo pe rețelele de social media. Îți mulțumesc pentru această oră practic care mi-ai dedicat-o din vacanța ta, așa că felicitări și vacanță frumoasă în continuare. Mulțumesc, Corina, și ție îți mulțumesc pentru invitație și salutare la toți! Mulțumim, mulțumim! Eu o să distribui videoul ca să vadă toți din echipă și plus cei care ne urmăresc. Te pup și salutări soțului și încă o dată seară frumoasă acolo să savurați. Cred că toți stați până la vreo 3, nu? Astăzi, pentru că e ultima seară, nu? Păi am zis că astăzi nici nu ne culcăm. Facem bagajele, lăsăm bagaje și până când, dacă ne culcăm dimineața, să ne adormim. Păi da, de obicei, știi cum multă lume se gândește la asta, dormim, rămânem acolo pe vas și mai facem o tură. Dacă nu te trezește, dacă ceva. Vine să bate la ușă și spune că trebuie să te cobori. Da. Așa glumesc, eu nu pot să vă spun, dar cred că nu adormim noi, să fim și noi punctuali, la fel cum sunt punctuali cu noi toți. Da, mulțumesc frumos și vacanță frumoasă. Pup, distracție faină. Mulțumesc. Să dansezi și pentru noi la noapte. Pa, pa. Pa, pa. Da.